crezi că le știi pe toate? Ai curajul să riști totul? Joacă Dublu sau Nimic. Dublu sau Nimic în deșteptarea pe 800 de euro în această dimineață. Diana din Arad e cu noi. Bună dimineața! Bună, Diana! Bună dimineața! Bună dimineața! Bună dimineața! Ce faci, Diana? Păi sunt la lucru și servesc clienți. Exact, serveam o clientă când ați venit, când m-ați sunat. Ce vinzi? Ale... Ce spuneți? Ce vinzi? Nu vând nimic, repar ceasuri, sunt ceasornicar. Să română, doamnă! Ce tare o doamnă ceasornicar! E prima... Eu nu sunt numai eu. Ceasornicăriță. Mai am o colegă aici. E prima ceasornicăriță pe care o întâlnim. Ce tare! La mine în obor sunt vreo 4-5 ceasornicări și sunt numai domni ceasornicari. Da, sunt numai domni, da. O treabă migăloasă e potrivită unei doamne, dacă stai să te gândești mai bine. Bun, Diana, și mai e clienta? Doamna, nu mai este, mai sunt doi clienți și o să rog să rămână aici cu mine. Asta vrem. Sunt domnul onorabil și sunt convinsă că știu și dumnealor mai multe. Dacă vrei, poți să pui pe speaker să vedem cum se aude. Pe speaker suntem. Ok, perfect. Domnii clienți, să trăiți. Bună dimineața, răspundeți. Bună, bună. Așa, răspundeți, vă rog frumos. Bravo, Diana. Ești grozavă. Sunt și colegii. A, bine, clară, situația... Colegul este soțul meu și colega mea de o viață aici. Super! Aveți o echipă pe cinste și asta înseamnă că vă fi la îndemâna voastră să câștigați premiul cel mare astăzi, îți spun sincer. Da? Nu știu, după cum mă bate inima... Nu lasă inima! Nu știu dacă o să fie... Mintea să fie... Diana, vede că nu e greu deloc și atâția oameni acolo... Lasă inima să bată și te concentrezi câteva secunde de fiecare dată și ne dai răspunsurile corecte. Sunt chiar super accesibile întrebările de astăzi, ok? Da, așteptăm. Hai să începem. Hai să începem atunci. 100 de euro. Întrebarea de 100 de euro în contextul ăsta în care sunteți și atâția acolo... Aș putea să o bifez din oficiu, dar ți-o adresez. Spune-ne, Diana, cine a fost desemnat ieri de către președintele Iohannis să formeze un nou guvern, deci să fie premier? Domnul Ciucă, domnul general Ciucă. Ciucă al nostru! Ciucă! Ciucă și mai cum? Ciucă al nostru. Nicolae, parcă. Asta este. Ciucă generalul. Știu, domnule, despre cine e vorba. Bravo! Păi cum să nu se uită la știri? Sunteți la curent cu tot ce se întâmplă în viața țărișoarei noastre. Deci lumea știe de generalul Ciucă. Nu putem să nu fim la curent cu ce se întâmplă. Ce să... Să nu intrăm în detalii, că se activează Vlad și după aia se duce încolo de concurs. Nu e bine. Ai câștigat 100 de euro. Bravo! Ura! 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 Acum faceți ședințe, dacă e cazul, dacă nu cumva decizi tu, doar tu, Diana, dacă dublăm suma sau nu? Uite, mergem mai departe. Și domnii sunt foarte curioși. Pe crezi și eu. Bine, dați pe banii tăi să știi. Că nu sunt curioși pe banii lor. Să ne înțelegem, nu sunt banii mei încă, stați. Deocamdată să știi că ești pe banii tăi, ai câștigat 100 de euro, deci ai ceva bani. Câțiva, da. Da, bine. Dublăm sau nu? Dublăm. Mergem mai 200 de euro. Până acum ai mers ceas. Corect. Diana, călătoriți de fel? Vă place să umblați prin lume? Ne place să umblăm prin lume, numai... Da. Nu ne lasă clienții. Și bugetul ne încurcă în rest. Și vecinii. Și vecinii? Și cine mai? Să ne mai gândim ce nu ne mai lasă. De ce nu vă lasă vecinii să umblați prin lume? Așa se spune. Așa se spune. Că dacă nu-ți permiți, atunci nu te lasă vecinii. Ok, am înțeles. E, atunci trageți pe aproape unul dintre membrii echipei tale de acolo instituită ad hoc, mai priceput pe călătorii, că acesta este domeniul din care vine această a doua întrebare. Diana, da. Pentru 200 de euro să ne spui în ce țară
se află terasele naturale din Roca Albă de la Pamukkale, obiectiv turistic aflat în patrimoniul UNESCO. Unde e Pamukkale? Zi o țară. Nu știu, dar după cum se aude să fie Turcia. Ah, și cât? Nu pot să cred. 6 secunde? Asta e un bun exemplu pentru toți cei care vor participa de acum încolo la dublu sau nimic. Întâmplarea de azi. Și s-a mai întâmplat, dar s-au încadrat la limită. Da, măi, m-a Diana, știi cât de rău îmi pare? 6 secunde, nu poți să spui. Cred că ar putea să fie trebuia țara să zici numită Turcia direct și după aia ne dai și explicațiile. Ah, păi cum? S-a oprit ceasul exact când trebuia să sune alarma. Adică pentru tine care lucrezi cu ceasuri, dar nu ne așteptam. Adică tu trebuie să ai noțiunea timpului mai abitir ca noi. Da. De. Nu, eu sunt... Ai avut emoții. Răspunsul a fost corect. Îți mai bate inima, Diana. Te aude după glas, așa-i? Da. Da. Turcia era răspunsul corect, l-ai dat, însă, din păcate, prea târziu. Asta e. Poate ne vom reîntâlni la dublu sau nimic, Diana. Cine știe? Păi mai încercăm o dată. Te rugăm. Vă așteptăm. Altă dată. Mulțumim tare mult. Diana din Arad a fost cu noi. Numai bine și salutări și clienților. Dublu sau nimic. Cel mai deștept concurs radio revine mâine în Deșteptarea la Europa FM.